Bine v-am găsit la un nou challenge ca să trecem scorurile peste 100.000. Să începem. Să alegem o bicicletă, desigur prima. Și să începem. Poate facem un revers 540 spin. Facem un ollie. Nu reușim, nu mai contează, să continuăm. Păcat, hai că începem din nou. E doar prima oară când am luat jocul ăsta, deci... Să continuăm, să un salt. Planșa asta e nouă, e cam ciudat acum. Nu ați făcut o schemă. Mai bine lăsam. Am trecut scorul 100.000. Cred că asta a fost tot pentru astăzi. La revedere și la David.